Bună, dragele mele! După o destul de lungă perioadă am prins din nou curajul și puțin timp. De data aceasta știu că trebuie să continui cu jucările de la Baby Ricky. Promit când voi avea timp că voi continua. Dar de această dată am primit o cerere de la o mămică care își dorește o gentuță rucsac cu pisicuța Hello Kitty. Dumnea ei a găsit un tutorial, dar este în limbă turcă, nici eu nu știu exact ce limbă este. Și am spus că decât să mă plătească pe mine, pentru că eu oricum nu am timpul necesar pentru a face o comandă, o voi ajuta ca să facă chiar ea acest rucsac, pentru că a spus că este începătoare la croșetat și nu înțelege limba. Ok, acum eu am urmărit videoclipul și mi-am notat în mare. Rucsacul este foarte simplu, jucăria la fel, deci chiar este simplu de tot. Ok, acum începem. Realizăm 22 de ochiuri de lanț. Acum eu aici am o ață, este bumbac. Nu știu dacă îmi va ajunge, normal gentuța este roz, iar capul de la jucărie este alb. Dacă nu-mi va ajunge, eu voi combina cu alb. Acesta este tot un bumbac. Este un bumbac foarte gros. Eu zic că este destul de rezistent, mai ales pentru o gentuță mică de grădiniță, chiar și mai mare să fie, fiind bumbac gros, nu cred că se va rupe atât de ușor. Dacă nu, sunt fel și fel de fire pentru realizarea genților. Fiecare poate să o facă din orice dorește. Ok. Deci, începem cu 22 de ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bineînțeles că puteți să o faceți mai mare dacă doriți, depinde de mărime. Eu acum merg strict pe tutorialul realizat de doamna aceea, pentru că este o mărime destul de micuță pentru copilași de grădiniță. Și acum, mai departe, vom face piciorușe scurte începând nu din ochiul de unde iese firul nostru, ci următorul. Facem piciorușe scurte în fiecare ochi până ajungem la ultimul ochi. În ultimul ochi vom face 4 piciorușe simple. Deci facem piciorușe simple, iar când ajungem la ultimul ochi vă spun mai departe. Deci am un total de 20 de piciorușe simple. Acum, în ultimul ochi pe care îl avem, vom face 4 piciorușe simple. Deci facem 4 piciorușe în acest ultim ochi. 1, 2, 3, 4. Iar acum ne întoarcem cu lucrul înapoi de unde am plecat. Realizăm câte un picioruș simplu până când ajungem aici, la ultimul ochi. Aici, unde vom avea 2 piciorușe în același ochi. Deci facem câte un picioruș simplu până ajungem la ultimul ochi.
și continuăm. Am terminat cele 19 piciorușe simple, iar acum în ultimul ochi, așa cum am spus, aici avem 2 piciorușe simple și am terminat rândul. Acum, ce am văzut la doamna din acel videoclip, ea nu închide rândul, ci merge mai departe ca și la jucării, doar însemnăm fiecare început, respectiv sfârșit de rând. Eu îmi voi pune un fir de altă culoare. Puteți folosiți marcare, este strict liberă alegere a fiecăruia, cum îi pică mai ușor. Deci acesta este primul rând. După cum am spus, eu fac exact după numărul de ochiuri pe care a lucrat acea doamnă, dar bineînțeles că firul meu diferă, cât și numărul croșetei. Ea probabil are un fir mult mai gros, fiindcă lucrează cu numărul 5 la croșetă. Eu am numărul 3,5. Dar puteți, ca și idee, puteți să folosiți orice tip de bază pentru genți, orice schemă care o găsiți și o faceți în funcție de cât de mare doriți să iasă. Mie mi se pare un model foarte ușor. Ok, continuăm cu rândul 2. Deci, mai departe, rândul 2 începe cu o înmulțire. Deci am însemnat ochiul, nu facem nici măcar un picioruș alunecat sau ceva de gen. Rândul 2 începe cu 2 piciorușe într-un ochi. Deci avem înmulțire în 2 ochiuri, adică în următoarele 2 ochiuri vom face câte 2 piciorușe în fiecare ochi. Aceasta este o înmulțire. Deci, în primul ochi avem 2 piciorușe simple, adică am făcut deja o înmulțire. În următorul avem tot o înmulțire, deci tot 2 piciorușe în același ochi. Ok, acum vom continua cu piciorușe simple până când vom ajunge la aceste 4 ochiuri pe care le-am făcut în ultimul ochi. Dacă vă aduceți aminte, am făcut 4 ochiuri în acest, dacă nu mă înșel, cred că sunt 18. Stai să vedem, facem împreună. Deci continuăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Și dacă ne uităm acum, vedem, deci vedeți, aici am terminat și următoarele 1, 2, 3, 4 sunt lucrate aici, în acest ochi. În aceste 4 ochiuri avem 4 înmulțiri, adică câte 2 piciorușe simple în fiecare ochi. În total vom avea
Deci, haideți să facem. Avem o dată 2, 4, 6 și în al patrulea 8. Sunt 8 în total. Acum vom face piciorușe simple până la ultimele 2 ochiuri. Ultimele 2 ochiuri le lăsăm pentru că acolo vom face din nou înmulțire în ultimele 2 ochiuri. Deci continuăm cu picioruș simplu până ajungem la ultimele 2 ochiuri de pe rând. Am ajuns la ultimele 2 ochiuri. Cum am spus, în ultimele 2 ochiuri avem înmulțire în fiecare ochi. Deci, câte 2 ochiuri în fiecare. Avem o dată 2 și următorul încă 2. Și am terminat practic rândul numărul 2. Acum, ce facem mai departe? Pe mai departe crește la fiecare rând, crește aici. Deci, dacă vă aduceți aminte, la început am avut înmulțire în primele 2 ochiuri, da? Apoi am avut 4 aici. Tot la primul rând. Mă scuzați, la al doilea rând. Acum, la al treilea rând, vom avea un picioruș simplu, o înmulțire și un picioruș simplu, o înmulțire. Acest lucru îl vom repeta de 2 ori, apoi vom continua, vom ajunge aici, unde vom repeta secvența și toate acestea se vor întâmpla exact de unde am început să facem înmulțirile. Deci de unde avem câte 2 piciorușe într-un ochi, de acolo vom începe să înmulțim în continuare. Deci, rândul 3 avem un picioruș simplu în următorul ochi, apoi în următorul avem înmulțire și repetăm încă o dată un picioruș simplu în următorul și o înmulțire în următorul. Apoi vom face piciorușe simple până când ajungem la prima înmulțire care am făcut-o pe rândul anterior. Dacă nu vă descurcați să observați aceste înmulțiri, puteți să folosiți un marker sau un fir de altă culoare ca să însemnați, să știți că acolo ați făcut înmulțirile, ca să nu vă încurcați. Deci facem piciorușe simple până ajungem în dreptul ochiurilor cu înmulțire. Așa, am ajuns aici și aici avem un picioruș simplu, o înmulțire, repetăm această secvență de 4 ori. Deci, un picioruș simplu, o înmulțire în următorul și din nou în următorul, un picioruș simplu, o înmulțire în următorul, am făcut de 2 ori, da? Și acum din nou, picioruș simplu, înmulțire în următorul, asta a fost a 3-a oară și ultima oară în picioruș simplu și o înmulțire în următorul. Am repetat de 4 ori. Acum continuăm să facem piciorușe simple până la ultimele 4 ochiuri. Trebuie să rămână libere ca să completăm cu piciorul simplu și înmulțire. Dacă ați observat, când am început rândul, am avut un piciorul simplu și o înmulțire de 2 ori.
În capătul acesta am avut de 4 ori secvența. Acum ne întoarcem înapoi la începutul rândului și ca să completăm cu cele 2 de aici, vom mai face încă 2 aici și vor fi 4. Deci 4 vor fi pe partea asta, 4 vor fi pe partea asta. Deci tot timpul vor fi egale, ca să știți. Vor fi mereu aceleași, nu este ca la botoșei. De exemplu, când faci talpa la botoșel, partea din față de obicei crește mai mult, iar călcâiul rămâne mai mic. Nu, aici amândouă părțile sunt egale. Deci continuăm cu piciorul simplu până la ultimele 4 ochiuri, unde vom face din nou secvența de piciorul simplu și înmulțire. Am ajuns la ultimele 4 ochiuri de pe rând și avem un piciorul simplu, înmulțire în următorul, un piciorul simplu în următorul și înmulțire în ultimul ochi al acestui rând. Marchez cu acest fir și continuăm. Mai departe vom avea 2 piciorușe simple, adică un piciorul simplu în următoarele 2 ochiuri și înmulțire în al 3-lea ochi. Repetăm această secvență de 2 ori. Unu, 2 și înmulțire în al 3-lea ochi. Repetăm din nou. 1, 2 și înmulțire în al 3-lea. Acum continuăm să facem piciorușe simple până în dreptul primei înmulțiri de la rândul anterior pe care am făcut-o. Am făcut piciorul simplu până la, vedeți dacă vă uitați, eu am făcut înmulțire, deci acest ochi deja aparține de înmulțirea aceasta. Așa, de aici avem 2 piciorușe simple și în al 3-lea ochi înmulțire. Această secvență va veni repetată de 4 ori. Deci, 1, 2 și în următorul avem înmulțire. Asta este o dată. Acum din nou. 1, 2 și în următorul înmulțire. Și mai avem de 2 ori de repetat. 1, 2, înmulțire și încă o dată. 1, 2 și înmulțire. Astfel am făcut de 4 ori această secvență. Continuăm să facem piciorușe simple până la ultimele. Stați să vedem. Deci ar veni înmulțire 1, 2, înmulțire 1, 2. Deci de aici ar trebui să ne oprim. Ar fi 1, 2, 3, 4, 5. Deci următoarele 6 ochiuri. Ultimele 6 ochiuri ale rândului. Acolo ne oprim pentru că urmează cele 2 secvențe ca să completăm începutul rândului pentru a fi 4 în total. Deci continuăm cu piciorul simplu până la ultimele 6 ochiuri. Am ajuns la ultimele 6 ochiuri și avem din nou secvența 1,
2 piciorușe simple, înmulțire în următorul și încă o dată 1, 2 piciorușe simple și înmulțire în ultimul. Astfel am terminat și acest rând. Următorul, continuăm să creștem, deci am avut 2 piciorușe simple, înmulțire în al treilea. Acum creștem și avem 3 piciorușe simple și înmulțire în al patrulea ochi. Repetăm secvența aceasta de 2 ori și apoi continuăm până la prima înmulțire de pe rândul anterior. Da? Și continuăm apoi până la final de rând, unde vom număra ca să știm, sau puteți, cum am spus, să puneți un marker de acolo de unde ați început. Cred că ar fi foarte simplu să pun și eu un marker, doar ca și demonstrație, ca să vedeți. Mai puțin să caut unul. Deci, au fost așa, înmulțire, 1, 2, înmulțire, 1, 2. Deci, practic, de aici am început secvența de creștere. Nu știu să explic foarte bine, sper doar că m-am făcut înțeleasă, pentru că nu are deloc traducere acel tutorial și nu știu câte ochiuri sunt de la un terminal, de la înmulțiri până la capătul celălalt și apoi invers. Dar, da, cred că dacă folosiți markerul de la început, de la începutul rândului, de exemplu, primul rând, unde, nu primul rând, de la al doilea rând, de când se începe cu 2 înmulțiri, deci faceți înmulțirile în primele 2 ochiuri și ați și pus imediat un marker în ultimul ochi. Dar nu cred că este nevoie să puneți la început de rând, când începeți rândul, pentru că na, e evident. Aici, când ajungeți aici, în partea cealaltă, când aveți cele 4 înmulțiri în 4 ochiuri, când ați început în primul ochi să faceți prima înmulțire, ați făcut prima înmulțire și ați și pus markerul în primul ochi, ca să știți că acolo ați înmulțit prima oară, acolo ați început să faceți secvența de creștere. Ok, deci, cum am spus, mai departe vom avea 3 piciorușe simple în următoarele 3 ochiuri. Așadar, 1, 2, 3, înmulțire în al patrulea ochi. Și repetăm încă o dată, 1, 2, 3 și înmulțire în al patrulea ochi. Acum avem piciorușe simple. Stați așa să-mi dau seama unde am început secvența de... Deci prima mea înmulțire este aici. Deci aceasta e prima înmulțire și 1, 2 ochiuri simple. Practic aici ar trebui să încep următoarea secvență de înmulțire. Stați să pun un marker și aici.
cred că așa va fi cel mai simplu pentru toată lumea să facă, ca să nu se încurce la înmulțit, la numărat, să iasă totul egal. Ok, deci continuăm cu picioruș simplu până în dreptul markerului. Este destul de greu dacă nu are titrare, chiar și în limba în care face tutorialul, pentru că titrarea de multe ori arată cifrele și este mult mai ușor să-ți dai seama, chiar dacă nu înțelegi ce vorbește, îți dai seama măcar de numere. Ok. Deci aici ar trebui să încep să fac următoarea înmulțire din acest ochi. Scot markerul și avem 3 piciorușe simple, o înmulțire, 3 piciorușe simple, o înmulțire, repetăm secvența de 4 ori. Acum, deci, am spus că de aici trebuie să încep. 3 piciorușe simple, da? 1 și pun markerul ca să știu că de acolo am început secvența, da? 1, 2, 3 și înmulțire în următorul. Continuăm. 1, 2, 3, înmulțire în următorul. Mai avem de repetat de 2 ori. 1, 2, 3, înmulțire și încă o dată 1, 2, 3 și înmulțire. Da, cam așa. Sunt pe aceeași linie. Deci ar fi perfect să faceți chestia cu markerul încă de la început. Sper doar să nu vă încurc. Trebuia să spun asta de la început, dar nu mi-am dat seama. Cum am spus, nu mă pricep la tutoriale, sunt încă începătoare la acest lucru. Încerc să ajut cât de mult pot și cum pot și pe alții și să transmit mai departe ceea ce și mie îmi place să fac și să lucrez. Acum continuăm cu piciorul simplu până ajungem în dreptul markerului, iar acolo scoatem markerul și facem secvența. Am ajuns în dreptul markerului, îl voi scoate și voi face secvența de 3 piciorușe simple și o înmulțire. Primul, fac primul și pun markerul înapoi ca să știu. Deci avem 1, 2, 3, înmulțire în următorul și încă o dată 1, 2, 3 și înmulțire în ultimul ochi. Da, este chiar foarte simplu, chiar și pentru mine. Nu m-aș fi gândit la asta. Mă bucur că m-am gândit acum. Deci am terminat rândul numărul 5, dacă nu mă înșel. Cred că este numărul 5. 2, 3, 4, 5, da. Rândul numărul 5. Acum, ca să vă spun, ea crește în videoclipul ei până ajunge la 7 rânduri. Deci dacă numărați de... Noi acum am terminat rândul 5, da? Dacă numărați de aici, de la jumătate, că de aici începe, da?
Avem 1, 2, 3, 4, 5. Deci ea practic mai înmulțește încă 2 rânduri și apoi se oprește din înmulțit. Aia este dimensiunea fundului genții ei. Acum depinde de ață, depinde de fir, depinde de cât de mare o vreți, cât de lungă, cât de lată, cât... Da. Fiecare crește cât vrea până la urmă. Voi continua și voi crește în continuare până la 7 rânduri și voi măsura să văd atunci cât de lată este. Acum eu am 4 cm jumate. Da? Fiecare face și crește cât de mult, cât de mare o dorește și apoi voi continua să vă spun ce facem mai departe. Deci continuăm să creștem. La următorul rând, dacă la cel anterior am avut 3 piciorușe simple și înmulțire în al 4-lea, acum vom avea 4 piciorușe simple înmulțire în al 5-lea. Deci vom crește la fiecare rând câte un ochi unde vom înmulți, respectiv nu uitați să puneți markerul. Când ajungeți în dreptul markerului, aici repetăm secvența de înmulțire de 4 ori, respectiv aici de 2 ori la final, că se completează 2 de la început cu 2 de la final și sunt 4 și 4 ca și în partea cealaltă. Deci creșteți cât de mult vreți, cât de mare doriți să iasă fundul genții și apoi continuăm mai departe să vedem ce trebuie să facem pentru a continua să urcăm și să facem geanta în sus. Vom începe să facem rucsacul. Bine, deci am terminat baza, adică de înmulțit, de crescut. Cam așa arată. Eu am crescut până la 7 ochiuri și în al 8-lea am înmulțit și m-am oprit. Deci am un total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rânduri. Mi se pare că e destul de mare. Este ok. Stați să vedem și câți centimetri are. Avem 7 jumate, mai mult de 7 jumate. Eu spun că sunt 8 cm. Este de ajuns pentru mine. Puteți să o faceți cât de mare doriți. Am scos aceste 2 marcare, căci nu mai am nevoie de ele. Acum, ca să continuăm, vom face așa. Vom face câte un picioruș alunecat în fiecare ochi. Doar că aveți grijă să nu îl faceți foarte strâns. În fiecare ochi facem câte un picioruș alunecat. Bine, nici foarte larg să arate urât și lăbărțat. Cam așa arată la mine. Deci facem așa, de jur împrejur, până la final de rând, apoi continuăm. Bine, deci am terminat acel rând de picioruș alunecat. După cum vedeți, s-a format o bordură foarte frumoasă aici pe exterior, cât și pe interior. Și sunt 3
Nu știu cum să explic, dar se vede foarte clar. Sunt 3 ochiuri, practic, 3 bucle aici. Acum, ce facem mai departe? Eu voi schimba culoarea pentru că doresc să mai îmi opresc puțin de roz pentru mai târziu, că nu mă ajunge să fac. Acum ne vom duce mai departe și vom continua. Deci lăsăm această buclă și mergem aici, cele de pe interior, cele 2 ochiuri de pe interior. Și vom lucra piciorul simplu. Eu am introdus ața albă. Deci, cum am spus, aici și facem piciorul simplu. De jur împrejur, în fiecare ochi. Și vedeți, această bordură rămâne pe din afară, iar modelul nostru va urca în sus, practic. Bordura rămâne jos și modelul urcă în sus. Nu vom mai avea nevoie nici măcar de markerul de început de rând, dar dacă doriți îl puteți păstra, dar nu mai este nevoie. De acum veți lucra pur și simplu de jur împrejur până veți ajunge la înălțimea genții pe care o doriți în sus. Cât de mare doriți să fie geanta. Să vedem așa doar ca și idee. Deci dacă îndoim fundul genții, așa, nu știu cum să o așez mai bine să facem. Eu zic că undeva la 20 poate de centimetri ar fi ok. Bine, asta depinde și cât de lat este fundul genții și cât de mare doriți să o faceți. Acest fir putem să-l tăiem de aici. Deci continuăm de jur împrejur și facem geanta până nu scădem, nu creștem, nu facem absolut nimic, doar lucrăm piciorul simplu în fiecare ochi, de jur împrejur, până atingem înălțimea dorită a rucsacului nostru. După ce am atins înălțimea dorită, continuăm și vă spun ce facem mai departe.